Cu toții trebuie să ne înfruntăm fricile. Așa că astăzi avem un Maserati Quattromorte, o mașină funerară Maserati. Multă lume nu știe cum sunt făcute aceste mașini, cum sunt convertite, dar astăzi o să povestim. Da? Și invitat special la cameră domnul Automaster Chef Mihai Popescu și aici cu expertiza în domeniul utilitariei și transformărilor, domnul Preda. Da? Ce să mai zic, nu mai lungim, mașini cu lungi popa începe. Și nu uitați, dacă aveți nevoie de o mașină pentru un weekend, un city break sau ce vreți voi, intrați pe mașinlacheie.ro, de unde puteți închiria mașini 100% online de la proprietari verificați din toată România. Sau dacă ai deja o firmă de rentă car și vrei să-ți strângi tot businessul într-un singur loc sau vrei să crești vânzările, dă-le mesaj băieților de la mașinlacheie.ro. Aveți linkul în descriere și sunt băieți buni, susțin tot canalul. Hai, popa! Ok, înainte de toate, trebuie să le... Cred că e la urmă, nu înainte. Înainte de toate, trebuie să le mulțumim prietenilor de la Premium din Craiova care ne-au dat această mașină. Ei sunt producători de echipamente, de sicrie de 10 ani, dar de un an jumate s-au ocupat, s-au început să facă și servicii 100% dacă aveți nevoie și Doamne ferește să sperăm că nu aveți nevoie de aceste servicii, dar dacă aveți, Premium vă poate ajuta. Dacă vreți această mașină pentru un eveniment este 590 de lei și sicriele încep de la 590 de lei. Deci Premium, Craiova, pe strada Spaniei și numerele de telefon le aveți aici. 0727 960 000 și 0784 960 000. Și, având în vedere că au o asemenea mașină, au și servicii complete, inclusiv restaurant, tot ce vreți, apelați cu încredere. Domnul Mihai, domnul Preda, ia. Domnul Popa, Ia, chiar spuneți, vă rog. surpriză astăzi. Da, ți-am făcut o surpriză? Da, Eu de mult vreau să... ieri m-ai surprins cu Supra, adică ai zis, bă, O zi așa, o zi așa. o zi așa, o zi așa. O zi așa, o zi așa, da. Exact. Mașina, deci chiar dacă eu am numit-o Maserati Quattromorte, ea este de fapt un Ghibli din 2016, convertită, da, de către o companie italiană, dar se numește Chioti Autotransformazioni. Ei sunt carosieri, pentru că niciun producător nu oferă astfel de mașini din fabrică. Cum se transformă o astfel de mașină? E simplu. Se ia mașina, da, se dezasamblează instalația electrică, toate traseele de fluide, da, de benzină, de lichid de frână și așa mai departe, se taie, se montează. în cazul unui accident. De fel ca în cazul unui accident? Așa. Așa. Se pune o platformă din fibră de sticlă, se sudează sau se lipește, nu știu, cred că se sudează și de obicei se mai pune un subcadru sub mașină care vine de la producător. Adică chiar dacă producătorii nu-ți oferă, Maserati nu-ți oferă o astfel de mașină, oferă un subcadru pentru astfel de mașini pentru întărire și rigidizare. Este foarte dificil de făcut o astfel de operațiune și foarte complexă și de asta o mașină ca asta și costă Da. o grămadă de bani. Da, ei, și 590 de lei pe eveniment nu e mult. Dacă premium nu înseamnă servicii scumpe, înseamnă calitate. Și acum hai să vedem mașina. Ia, domnul Preda. Ia zi, domnule, Ia, ce ne avem facem? haion electric, ia să vedem. Păi e imposibil să n-aibă, că Ia. dacă vii cu mâna plină, ce faci? Ia. Pă, ia? Hop. Vezi? Da. Cu camera aici pe spate. Cu Cameră pe spate, o să vedem dacă funcționează. Doi! Da, și ai eco. Doi. Ai eco, ai piele. Bă, și au ai pus piele. și emblema de Maserati. Nu, e piele ca lumea, piele italienească, știi? Cam Dom'le, asta e. oricum, eu am mai văzut mașini așa transformate, dar să arate așa bine ca asta, Da? Zici că e bine făcută? păi se vede că Nu nu e uite, făcută dacă nu se de, cunoaște absolut nimic. de biciușcari. Da. Decât dacă o iei în detaliu, Uite, asta e făcută, nu e de fabrică, descoperi ornamentul unde e cu ăsta. adevărat umblat la Și e mașină. făcut bine, să zicem. Cu toate că, dacă te uiți, ăștia nu sunt pe centru și așa mai departe, dar așa sunt detalii mici pe care respectivul nu le vede. Nu Sau le vede. nu le mai vede. Nu le mai vede. Au Eșapament la vedere. eșapament Popa, ce motor are chiar? 3000 diesel. VM motorii, Motorină? motorină. 275 de... Asta înseamnă că trebuie să o conduci. Hai, și popa stă în dreapta. Și popa stă în dreapta, da. Hai de cap. Exact, nu e locul. lui Popa. 275 de cai, 600 Nm, ZDF 8 trepte, tracțiune spate. Tracțiune spate. Și o să vedem că mașina are padele, are mod sport, are mod manual pentru cutie. E fix un Maserati Ghibli. Ea este încadrată, este matriculată ca autovehicul special M1.
Știi? Nu știu cum e cu impozit, dacă e autoutilitară sau e o mașină de pasageri, dar este autovehicul special M1 și se omologhează, se matriculează fără nicio problemă. Da. Defect de caroserie. Vezi? Aici e tripla foarte aproape. Foarte aproape, da. Și am pins în lac și s-a luat cu tot cu vopsea. Da. Iar pe aici, dacă te uiți, vezi, aici vezi o vale mai mică. Aici e lipit ornamentul de nichel de asta, aici iar mai jos. Da. Nu pot să le facă perfecte, chiar dacă... Nici nu te interesează. Ea e tot spatele e de fibră. Sau undeva se termină fibra Undeva și se devine termină metal. fibra, da. Dar observați că nu are bară spate, da? Cum nu are bară spate? E dintr-o bucată. E dintr-o una cu bucată, alta. da. Dar arată ca și când ar avea bară și spate. înseamnă Da. Tot spatele e de fibră, nu mai are metal. Da. Ea se face un cadru, cred eu, după care vii cu asta, Da. o așezi pe cadrul ăla. Da, Partea de și fibră de gândește sticlă ce e să- în general Păi- de aici. Și la limuzine, când se fac limuzinele, se taie mașina în două, se adaugă ceva aici, Am mai fibră sau urmărit altceva. de ăștia pe YouTube. Italienii sunt renumiți pentru Vreau să iau cheia. începerea la a face așa ceva. Apropo, uși Fără fără rame. rame și când închizi ușa, bine, nu are soft close, dar când închizi ușa, se ridică. Deci încă merge. Și vreau să iau cheia, să vedem dacă merge keyless entry-ul la ea. Dacă în urma acestei transformări a mai mers, închidem ușile. Ia stai, dacă toți sunt ușile deschise, vezi cum Da. îți dai seama repede la o mașină că au fost revopsite sau s-a întâmplat ceva cu el. Ia zi. Mă lipsesc din capace, majoritatea. Se mai pierde câte unul. Da. Pe aici bagi torsul să-i scoți mânerul. Aha. Și Oricum n-ai să-i nevoie prins. la- N-ai nevoie, dar așa ca idee. La sumele Când te duci astea tu ar să trebui mai să cumperi fie- mașini. Ar trebui să fie Pentru tine, te mai uiți. Adică cei care fac genul ăsta de transformări trebuie să ți-o facă perfect, mai ales la nivelul ăsta de sume. Da. Știi? 100.000 de euro e o mașină din asta. Da? Și acum... Ok, Ia văd de la șofer. la șofer. Dar cred că e... Nu știu dacă merge dacă e portbagajul deschis. Păi închide porbagajul din cheie, că nu Închidem urcă în spate, porbagajul. nu urcă nimeni azi. Nu, în niciun caz. Vezi, și n-are sugătoare din aia, știi? N-are soft close la portbagaj. Doar electric. Doar electric, exact. Uite-o că are, vezi? Are, Are, pe la Ia așa. te- merge, da. Interesant. Tare asta. Și Ia. acum bagă mâna. Și acum, ca să o descui, cred că doar se încuie din... Hai să vedem. Interesant. Cheia, evident, este una de Maserati. Da, uite. Dar vezi, e și ea... Nu, e husă. E vezi? îmbrăcată, E cred. husă, e îmbrăcată, da. Să o Dar e o cheie protejeze. de Maserati normală. Stai să o deschidem. Ia, deschide capota. Hai să deschidem capota și după aia o să mergem și la interior să dăm și o tură. Ca idee, mașina măsoară undeva la 7 metri. Adică orice limuzină cu care ați mers până acum, Și greutatea se conduce tot cu beu, bănesc. greutate se conduce cu beu, are 2 tone 400 la gol. 2 tone Apropo, jumate. uite, înainte să Pac, facem pac. capota, o chestie foarte interesantă, vezi? Maserati s-au gândit să pună o grilă mai mică, vezi, Robi? În spatele grilei marca să nu iei în radiator crenguțe. Păi și o piatră dacă sare pe aici, Exact. din gaura asta, radiator, poți să da. spargă celula de la De la radiator. radiatorul, de Da. răcire. Ăsta e de la cutie, primul ăsta micu, subțire. Are și, adică Maserati pune grila asta mare, deschisă așa, cu Dar îi pune tridentul și în mijloc. protecția care trebuie în spate și nu o lasă deschisă complet. Exact. Să o deschidem. Ia uite, domnule. Ia uite. Oho. VM motorii. Da, e oare același se pune și pe Grand Cherokee? E fix același. Bă, cum de E la fix nimeni, același, nu, doar măi. că pe aia are 250 de cai și asta e versiunea de putere, P1 sau ceva. Power. Da, uite. Revizia o să fie făcută în mai. Cred că atunci au luat-o în mai și au făcut revizia și au și matriculat-o. Mașina are ITP până în mai. Deci atunci a fost... Ia uite. fost Moartea luată. mea, ce-mi place mie să aibă multe găuri, multe șuruburi de reglaj. Te duci cu ea în față, în spate, stânga, dreapta. Asta e de Ia bine. uite. Păi da, și aici cât ai... Te mai duci cu încuietoarea încolo. Și încuietoarea foarte în spate. Dar uite ce aerodinamic are, dincolo de grila față. Radiatoarele sunt poziționate... Adică să nu mai aud pe ăștia de spun că, domnule, italienii nu știu să facă mașini. Da. Deși că eu am făcut, am demontat și am făcut Ferrari ăla. Ce mașină am mai făcut? Toate arată bine. Ia uite asta și că e tablă. Dar de fapt nu Da, e. da. De fapt nu e. Aluminiu. Ia uite asta. Aluminiu. Aluminiu pe bune și sănătos. Nu mai are mască porfar de se duce dintr-o parte în alta, dar în schimb le are pe ăștia foarte tari, care coboară până pe longeron. Și longeron, dacă te uiți la el, e cam asemănător cu o cale ferată. Oho. E foarte gros. Ia uite. Mașină super sport, ce vorbim. Da. Hai să... Uite, dacă vrei să verifici uleiul sau să completezi, Doar să completezi. Doar De să- verificat, verifici pe aici. da.
Ia, ajută-mă că eu sunt mic Ia, și am domne. și camera. Gata, domnule, avem, ia uite, burete. Mai apar și tu pe Să filmare. mai apar și eu pe filmare, da. Da, hai că avem o pauză. Aici nu mai. Muzică. Aici nu. Dar vezi că e capacul, vezi? În admisie. Cu tot cu admisie. Da, bănuiesc Da, că bine. vine ăsta Se încolo. desface așa, da. Da, și tragi de asta în sus. Și ia mă, dacă tot ajunserăm până aici. Eu sunt curios. Ia uite, domnule, ce avem aici. Turbina mare, turbina mică. Câți kilometri are popa? 15.000. Da, e nouă. Păi ia uite. Vezi, de-aia nu se aude motorul foarte tare. Aici totul e antifonat. Da, și asta e din Peste... Peste transmisia, peste partea de transmisie are și acolo capace de insonorizare. Da? O mașină făcută bine. Cu toate că mă deranjează ăștia că sunt foarte mici, vezi? Da. Și intră foarte ușor, automat și iasă ușor. Și dacă îi faci 1000 de... Dar cine îi face 1000 de... Că nici la revizie nu desfaci capacul. Desfaci doar căpăcelul. Păi de ce? Pui Eu ulei. și dacă nu umblu aceea, când vine mașina și dacă e lovită în spate, prima oară ridic capota, trag ăsta să văd. Da. Toate lucrurile se încep de aici, din față. Nu de știu. Cred că trebuie să l-ai armat, nu trebuie mai în spate un pic, ia uite. Unde? Păi dacă asta e... așa intră aici. Ia, e băgat Da, e băgat. pe gaură. Fii atent că e greu să-i dai și asta... Dar bine, că la kilometri de are n-a fost nevoie. Ai bornul de plus, de un șurub. Pui crește de câteva ori, face scântei, s-a stricat filetul. Da. Și a de minus unde e pituratul? Aia de minus trebuie să fie pe metal. De obicei e pe Da, metal. nu prea... Trebuie să fie și aia pe aici pe undeva. Eu sunt învățat de borna de minus că majoritatea BMW-urilor care îmi vin la mine O nu bornă au, topită. Da. nu au baterie. Auzi, Rubi, de acolo Da, ce o este baterie pentru polen? Sau e pentru spălător de parbriz? Păi, spălător de parbriz l-avem acolo, ăla mic. Filtrul de polen? Și aici avem filtru de polen, Da, cred, trebuie să fie. care dai încolo sau încolo, asta Da, nu, mai deschide. spate, lasă. Nu. Nu, e mișto că e ușor de servisat, totuși. Pentru o marcă premium de adevăratele. Ia uite, Da, uite. pac. Da. Aproape nou. Bine, că dacă mașina merge puțin. Dar vezi că nu ai, asta e închis aici și nu ți intră frunze. Uite, e un Da, perete nu ține închis. frunze, da. La multe mașini intră frunze exact în filtru. Exact, și îți blochează filtrul. Și Da. nu mai filtrează. Exact. Am văzut și eu la multe. Multe mașini mi-au venit care aveau filtre cu mulți ani în urmă, cu Dar data. observați o chestie, că este primul episod la care toată lumea din parcare se uită la noi. Păi, dar normal. Păi suntem și noi cineva. Adică nici la Supra nu s-a uitat lumea așa, nici la La supra DeLorean ne-au înjurat. Te-au înjurat. ne-au înjurat. Da. Hai, Farul, popa, ia să uite vedem și cât de interiorul frumos pe aici. Vrei să te joci pe la lumini puțin? Jante pe 19, discuri și ventilate și perforate, etrieri mari. Anvelope Bridgestone de iarnă, de Bristol calitate. de iarnă. Exact, stai curios pe spate. E același lucru. Nu ia Cineva- vreo 20 de minute să ajung până în spate, Ia că și de 7 camera metri. cu Și aici sunt ventilate și perforate. Cum mai vrea să fie? Ce ai? Maserăti adevărat. Aici e rezervorul și nu știu dacă au păstrat rezervorul mașinii originale. Cred că l-au păstrat, dar l-au montat un pic mai în spate. Știi? Diesel, cred că avea vreo 70 de litri. Și cu tot, cu protecție și îți spune 10 secunde între când ai oprit alimentarea și când ai scos pistolul ca să mai curgă motorina, să nu-ți curgă pe aici. La Bine câte că mașini mai vezi așa ceva? am mai văzut la vreo 2-3, n-am văzut la multe, știi? exact. Bine, asta e mai utilă la benzinare, că la motorina e mai mult pe bază de diluant, așa, pe când benzina e mult mai acidă, știi? Păi, de exemplu, vezi dacă la mine la Audi n-a scris. Ieri am făcut plinul, prima dată când las pe cineva să-mi bage motorină Da. și când m-am întors, cum era? Baltă pe aici, baltă jos. Da, trebuie să aștepți un pic, știi, că Vezi? mulți se Și- grăbesc, știi, să... Știi ce să gândești ei? Iată, ăsta nu vreau să-i alimentez eu, să-mi plaseze ceva. Dar eu tocmai de-aia nu-i las, că scoate pompa sau dă până face baltă sub mașină. Până face baltă. Ia zi-ne, Mihai. Ia, avem și geamul ăsta așa, montat aici, nu se deschide, evident, și avem și, nici nu știu cum se numește chestia aia, dar nici nu vreau să știu. Dacă Dar e fii atent, avem asta, între aripă și ușă, un cauciuc. Dar mă așteptam să fie și la ușa de spate. Să nu, vezi? Să aibă și aici pus unul. Ia urcă-te, domnul Preda. Unde, domnule? La volan, Ia da, uite în ce dreapta bine arată. Ce bine arată scaunele. Da. Uite, butoane de Mercedes aici, astea sunt toate butoane de Mercedes, de pe vremea Daimler Chrysler, știi? Daimler Și față de Chrysler, ușă Fiat pare așa un Chrysler. pic un proiect de Mercedes. Uite și comutatorul de lumini nu, dar butonul de start de pornit. Butonul de start am mai văzut la italienești, să știi, și e pe stânga ca la Porsche. Așa, Bă, da. memorie la scaun Ai și calitate, să știi.
Păi Da. chiar Pragul este. de E calitate, nu Piele, e- piele. Piele adevărată, piele, Piele, ia piele. uite airbag-ul cât de frumos. După Maserati mai face manual în continuare, că era unul din producătorii care încă făcea manual. Ce manual? Asambla mașini manual. Nu, acum nu. Îți garantez că nu. Da. Uite, padelele pe coloană, manuale, astea manuale, metalice. Și avem aici butoanele ca la orice produs FCA. Avem volumul și schimbare de radio sau de melodie de aici, din spate, știi? Că Ce pe volan frumos. n-avem. Volanul destul de grosuț, ceasurile albastre. Drăguță mașină. Da, frumușică așa. Poarta Adică de ușă, ia uite. totul e Maserati, da. Uite, Moale aici, moale peste aici, tot, moale peste pe aici, și, pe sus. dar n-avem capitonaj, a? Ba nu, avem capitonaj doar jos și butonul ăsta nu mai merge. Ăsta era butonul pentru Uite portbagaj de- inițial. Cât e de fin materialul ăsta, de sus. Păi nu, asta e la fund. Alcantara. Alcantara, Asta e ce frumos. Alcantara, da. Nu mai găsești mașină din asta așa dotată, știi? Din ce an să-și că e? 2016. Da, dar nu prea... Și aici capitonaj la spațiu. Dar văzut și asta cum arată. Are Nu. un geam peste și îți dă impresia zici că e 3D, 4D. Deci, da. Vezi, se vede geamul ăla acolo Oricum e înăuntru. o mașină altfel Ia. decât multe din mașinile europene. Dar puteau să aplice și un LED aici. Da. Au pus calitate cam unde trebuie, știi? Uite, avem emblema Maserati aici, ieșită în relief, știi, cusături roșii. Și ăsta vine mai spre mine, mai spre cine? Da, e reglabil, îți dai seama. Sus, jos și mai încoa. Ia, stai să trec și pe partea lui Mihai să mai... Uite pedalele, da, metalice cu emblema Maserati. Stai să-i dau un zoom acinea, frumușel. Da? Pedalele, frumos. Avem și aici, vezi că la majoritatea nu pun. Nu, și e metal. Aici, da, e metalic, dar majoritatea care au foarte mulți kilometri, au ăștia aici distruse da. materialul, mocheta, se rupe. Mhm. Și n-are pedală în stil german în podea, știi? Și acolo, vezi? La fel. Pedala de odihnă, sau mă rog, locul de odihnă este metalic, știi? Adică ăsta o fi o mașină funerară, dar tot Maserati e până la urmă, știi? Oglinzi rabatabile electric. Partea din spate are treabă cu restul. Da, partea din față nu. Și vorba ta, oglinzile seamănă cu alea de E65, mai sunt Da, și încălzite pe partea deasupra. asta de aici. Dar semnalizarea, ia vezi, se dau pe avarii. Cum e Ia pe... joacă-te și la lumini, Robi. E Pornește LED, să vedem și LED, planurile. da. Îți dau cheia, să o pornești, Ia sau- uite ce spune. sau măcar pune-i contactul, știi? Mai încearcă când ai cheia. Mai încearcă că n-ai cheia. Pornește să-i vedem luminile. Opa, ia uite volanul, mă strânge aici. Bă, Luci, făcuți la mișto. Comfort Access. Mă, așa mergi să știu. Da, așa e poziția mea la volan. Da. Ia dă-ne pe aici, poziții, fază scurtă, lumini. Ce, Opa, ce nu știu eu sigur este dacă mașina are Astea pentru ălea de America oricând. Că asta e mașină Codare, e din din de codare. codare, da. Mașina e de Italia, făcută în Italia, știi? Dă-i un far ceva. Xenon, lumini de zi, da, și astea rămân pornite tot timpul și semnalizările sunt diferite. De vezi, nu sunt aici, sunt aici. Da. Da. Ia hai să trecem și pe dreapta, să vedem ce mai găsim. Și ce e mișto la ea e că ai și banchetă spate utilizabilă, știi? Torpedou frumos, cu manual de utilizare într-o poșetuță din piele, evident, capitonaj. eu vreau să-mi explici ce înseamnă ăștia de aici. Uite, Aprinde lumina în spate, îi dăm ventilație. ventilație, da, astea sunt comenzile pentru spate, pentru al treilea rând de scaune, cum s-ar spune. Da. Și dacă ieși de aici, apare și sigla producătorului, știi? Chioti Autotransformațiuni. Da. Cotieră, ia hai să vedem cotiera. Așa, capitonată ca la mare. Maserati, aici la fel. O scrumieră, Capitonat. capitonaj peste tot. Și în spate, ia să vedem. Domnul Mihai, vrei? Nu, Nu vrei? nu vreau în spate. Nu vrei în spate, da? Uite, moale, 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 capitonaj doar jos, da? Dar moale, uite aici, și aici moale, știi? Hai, mergem la plimbare sau nu? Mergem la plimbare. Stai un pic Hai, să mai arătăm. Isofix pentru scaune de copil și bancheta rabatabilă, curios dacă se mai rabatează. Da, se mai rabatează și aici mai găsim alte dotări. Da, uite, se vede, vezi? Fix de la banchetă încolo au pus tot ce trebuia să pună. Foarte mișto. Da, și presupun că bancheta e și ea confortabilă. Așa, suporturi de pahare, capitonaj peste tot, guri de ventilație în spate, dar n-avem comenzi pentru climă, plase și buton de lock, atât în stânga cât și în dreapta. Deci poți să încui mașina și din stânga și din dreapta. Interesant. Butoane tot de Mercedes.
sticlă groasă la geamuri, chiar dacă nu e dublă, nu e geam dublu, dar e groasă. Pe față e dublu. Poftim? Pe, Pe față e geamurile dublu, da. față. Pahar. Pe față e dublu, da. Exact. Ia, dă-l jos, că vreau să văd dacă are protecție la geam. Fiind un geam fără ramă, ar trebui să aibă. Da, are. Deci are și impuls, are de toate. Hai să mergem la plimbare. Urcă-te în dreapta în față, eu mă urc în spate. Hai, domnul Dă Preda. scaunul mai în față. Bă, cum fac eu Electric de... și aici. Cum fac eu de căzui aici, la lucrarea asta? Hai Cu că la... Maserati n-am mers niciodată. Niciodată cu niciun Maserati. Niciodată, Nu. niciodată. Ceasul de Maserati, infotainmentul de Maserati, care într-adevăr nu e cel mai strălucit, dar este preluat de la Uite, mă, Chrysler. de ce nu-mi plăcea mie. Ce? Ia uite, așa sunt ceasurile acum și mie-mi plac așa să te aprinse, domnule, uite. Erau Ah, două ok, trepte da. mai jos. Frumoase sunt Ia. ceasurile astea de bord. Și dacă stingi lumina, Păi fii atent. O dau și de aici încet. da, Păi uite, când dau așa, Hop. să stinge aia. Când o dau așa, se aprinde. da. Păi și ce fac? Nu mai văzut A? asta. Ia. Bă, asta e să Gata. stea așa. De veche. Nu. Hai să mergem. Acum nu se mai stinge. Nu se mai stinge. Nu, că se dă și la picioare, fii atent. Să aprinde asta. Da, și la picioare. Gata. Asta e E o schemă. extra. Ceasul ceas. Ce frumos. Da, Ce infotainmentul mă de avem pe Chrysler. Navigație. Dar e cu... Nu e cu... A? Nu e Ba cu da. touch, dar nu poți să apeși acolo. Uite, climate, treci la climatizare. Te duci, pe unde te mai duci? Nu te mai Da, duci CD niciunde. player, Ia controle, uite, ne spune și setări, presiunea din cauciucuri, presiunea, temperatura în ulei, temperatura în transmisie. Am văzut distanță. chestiile astea pe Grand Cherokee și asemănătoare. Da, să știi că tot ce înseamnă... Dar e un infosistem un pic altfel față de mulți europeni. Eu te văd de unde au copiat ea centura grea. Da? Oamenii ăia. Nea Mihai, Hai, domnul Preda, dune, du-ne. să fii atent la Iar. gabarit, că asta se virează. SP8, să te mod duci în manual. stânga. Aici este Increased Efficiency ICE, Dynamic. Deci vezi, Efficiency Dynamic. Da, Sport. Și Ia se auzi. aude și evacuarea. Schimbă evacuarea, nu cred. Da, Da, se ce schimbă frumos. evacuarea. Evacuarea activă. Ia. Da. Dar eu zic că are boxe. Băi, eu zic că n-are. Da, Tu mă faci să tu mă... ce zici, să n-are finală, e țeavă. Da, Da. în spate nu are. Ia mă ce se spune aici. Pe Neutru. De ce? Și du? Și du, A, acum. mai tragi o dată. Da, mai trage o dată. Da. La încadrări. Nu-mi place, mă, că merge volanul greu. Păi merge volanul, cred că e mașina grea. N-are treabă, ce că e grea pe spate. E grea pe spate, e grea toată, că a fost Îți ranforsată. face omul ăla cu mâna. Eu zic că a Mamă, fost păi fii atent ranforsată. că mă încadrai rău aici. Bagi în stânga așa mult, te duci în fața acum și acum vedeți. Pânține Luci direct acolo. Stai mă, decât să fiu Ia să mai... vedem dacă merge camera, dacă mai e funcțională. Este! Și vorba aia. O, da. Au lungit toate firele. Au lungit firele, traseele de fluide, instalație electrică, tot. Ce așteaptă omul ăsta? Să-l plimb? Ia uite și tu, bă, vorbești serios. Să nu-l arătăm. GDPR-ul. Poți să închizi și geamul. Stai bine, chiar dacă e scaunul de la maxim în față, eu stau confortabil cu picioarele, nu stau în jos. Știi, stau cu picioarele Bă, volanul. rezemate. Și bă, că ne spuse domnul Luci că e la fel ca mașina normală. Volanul e reglabil electric. Reglabil electric. Și vrei să știi care e chestia? Căldură bagă. Deci bagă căldură la greu. Bă, senzația de mers în ea e tot de mașină premium. Da, dar o simți grea. O simți grea, așa o simți și eu. Uf, Of, Doamne. deci eu o să mă urc pe serpentine, nu? Senzor de parcare față. Hai că vedem. Dăm tosture cu ea. Cum e pe sport? O las pe sport sau? Lasă domnul pe sport să... Dacă e vreunul de a fost sportiv toată viața. Vrei să știi, eu mergând cu ea prin oraș, eu n-am simțit lungime. Am mai condus dube lungi. Ia uite-o. Bă, ce E frumos. monstru. Ce frumos 600 răspunde. Nm. Tu cât ai pe Audi? 650? Nu știu cât am, că nu am intrat pe sub pe acolo, prin cutie să văd. N-am citit date tehnice despre ea. Eu pur și simplu am luat-o, mi-a zis Nea Mihai, ia-o și eu l-am ascultat. Greșit? Păi, Da. Aici erau suporturile de pahare. De asta n-am găsit eu loc pentru doză și a trebuit să o pun în spate, știi? domne, noroc că Doza am de eu silaba lungă și am deschis în spate. Da, exact. Dar mă, nu știu, are ceva prin setări de poate să o facă pe asta mai moale? Mai Direcția? moale. Hai să o punem pe...
Deci, acum e pe efficiency și o scoți de pe sport și sport mode on, sport mode off. Ia uite și prietenul nostru de la Constanța. Evacuarea sport, evacuarea, amortizoarele normale. Gata, atâta e cel mai moale dintre toate. Da, nu se modifică cu nimic. Da. Pentru Dar că bine că ea normal e o mașină sportivă și ai nevoie de volan să fie cam tare. Da. Da, vezi, dacă eu sunt învățat iar la fel, cu multe opțiuni. Da, îți regla și oglinda, să vezi că vezi în spate tot. Văd în spate, da. Da, Nu-ți asta dai e seama mișto. că e... Nu-ți dai seama și de aici din față, n-ai zice că mergem într-o mașină funerară. Păi te poți să mergem la întâlnire cu asta, că mergem, o parcăm cu fața. Ce mașină ai? La Maserati? colțul blocului. Am un Mercedes Maserati mare și lung. Da. Hai mă, neanicule. Am cel mai lung Maserati din Craiova, așa pot să spui. Păi și eu cum ies acum? Cum e că Trebuie să cum aștept ești? să iese toată lumea asta. Da. Că merg Da. că iau indicatorul ăsta. Da, cine a furat, nu știu dacă se vede. Gura de canal? Gura de canal, cine a furat-o? Nu știu. O Sunt găsim curios la dacă îți dă cineva fer vechi. prioritate cu asta, știi? Păi și zici că cine știe ce e. Vezi, așa era bine să aibă girofar. Că știai, bă, acum e încărcat, îl lăsăm să bage. Apropo de semnalizările alea, luminile de poziție de America, eu am mai văzut la mașini de foarte lungi chestia asta. Dacă ai o mașină care depășește un anumit gabarit, cred că trebuie să pui lumini din alea obligatorii ca să vadă lumea că ești o mașină lungă. Da. Ia, stai să dau climatizarea mai încet. Două pe mai puține grade, nu ce că murim. A, e pe high. Păi uite-te. Murim. Un 22. Las-o în 21. Și dai sync pe 21, e bine. Mamă, poliția, leagă-l. Păi și eu ăștia le-am... De pe pod. Ia uite și tu semnalizezi, bă, vere. Eu vreau să dau de De? alea. A, de ștergătoare. Da. Bă, ăștia sunt încurcați rău cu ele. Ștergătoarele unde sunt? Păi sunt pe parbriz. De groapa asta ce ai tu? Mai sunt și pe partea elaltă. Mă mănâncă palma, ce-i faci? Ce-i faci? Ei Dai fac. bani. Cred că prin lucrare, hai să trecem Ei pe la sau dai biserică. Păi nu că prin altfel de lucrare dacă treci cu asta pe la biserică. Și ce amuzant, că noi am trecut pe lângă seminarul teologic din Craiova aici, cu mașina asta. Dacă o lăsăm parcat acolo, zic ăștia că cine știe ce fericit e cu ea. Exact. Dar o lăsăm de cu botul să se vadă. Dar simt așa o vibrație ceva, nu știu, prin față. unde? Pe la ea. Și uite când e Ori viraj, firoțile la, cred că dezechilibrate sunt sau cauciucurile. deformate ceva, nu știu. Da, adică nu Sincer e să de la fiu, altceva. Sunt curios, nu-mi dă impresia de o mașină din 2016. dar de unde? Nu știu, Acum e o mașină modificată. Mai nouă sau mai veche? mai veche. Mai veche? Păi să Dar știi că îmi place cum Maserati se aude n-a aici. fost... Da, metalic. Ferul e fer. Dar departe e semnalizarea acolo și prima dată dai cu mâna în padele. Mhm. Mai bine lăsau eu ștergătoarele și pe aici. Ștergătoare ștergătoarele acolo, da. Asta am văzut și eu, că e greu să semnalizezi de la padele, dar așa e la Și orice faci prea Maserati. multe din asta. Am mai condus și quattroporte. Aceeași problemă o avea. Ia uite Loganul cum vine, albastru. O iubire alb-albastră. Aia nu-i N-am culoare de văzut. fabrică. Eu n-am văzut Logan de ăsta făcut lung sau Duster MCV. sau eu știu ceva. Am nu, văzut eu făcute Duster așa. limuzină. Există, mi se pare. Limuzină, Duster există, da. Bă, făcute de asta de plimbat pe ultimul drum. Nu, n-am văzut. Ce zice eu ăla, bă, după Dar- ce că m-am pătimit toată viața. Poate știe Și cineva acum? în comentarii de ce se folosesc mașini premium. Mercedes, Chrysler, Maserati. Știi, Jaguar a fost, o să mai prezentăm noi un Jaguar, dar Jaguar a avut regina Angliei. Știi? Și a avut regina Angliei pe ultimul drum și când o plimbau prin țară a avut și Mercedes. Ia uzi. De ce se folosesc mașini premium pentru astfel de... De ce? Păi nu știu, poate Păi știe eu cineva în știu. comentarii. Să se dea mare ăla de... Îl duce pe ultimul drum. Știi, Cred, nu știu, altceva. Bă, dar ce mașină a avut ăla, dar cu ce mașină l-a dus? Da. Că altceva, din punctul meu de vedere. hai să vă spun fază. Pe bunica mea a dus-o pe ultimul drum un Mercedes pe benzină. Deci măcar nu era diesel. Ce preț avea benzina atunci? A 4 lei jumate. 4 lei, hai 5 lei. Da, bă, se simte că e o mașină grea. Se Dar simte. cred că mai Nu. are eroare pe sistemul de amortizoare, că avea și amortizoare. Eu cred că ele merg, doar că e o eroare de senzor. Păi asta e, din datorită greutății, mașina automat simte ceva, niște chestii ok la ea. Nu cred că ei, când i-au adus modificările ăștia la mașină, au intervenit și la sistemul de frânare, că automat fiind mașina mai grea,
cred că ar trebui să intervii și la sistemul de frânare. Eu nu știu. Și la suspensie, posibil la arcuri sau ceva, că fiind mai grea, trebuia să stea mai jos și văzui că stă normal mașina. Stă normal, da. Nu e. Știi ce cred eu? Eu nu cred că Maseratiul Ghibli diesel de 3000 standard are discuri atât de mari pe față și perforate. Poate are perforate, dar pe spate și perforate și mari. Nu există. Cred că are, da. Ba da, nu Are. există. Nu cred eu că au modificat ăștia la firma asta, s-au dus atât de mult cu modificările încât să-i pună discuri perforate. Așa eu cred că vin de fabrică. Eu zic că nu vine de fabrică. Ia să căutăm vreuna la vânzare, să vedem cum arată. Să căutăm, da. Dar eu cred că nu vine 3000 dieselul cu discuri perforate pe spate. Eu nu cred. Ia caută o Discurile vreuna prea la mari. vânzare în Craiova și dăm o tură cu ea. Dăm o doră, Să vrei facem o comparație. o comparație, da. Dar așa stă exagerat de bine pe stradă. Scaunul e foarte, foarte confortabil. Mai confortabil decât la E-clasul ăla de la Bă, lasă-mă că voi clasul, uite la asta, ridic aici și tu mă ține foarte bine. Tetiera asta e mult în spate, nu știu dacă mai vine încoa. Trebuie să vină. Dacă nu-i facem o tăietură. Oricum, pe tetieră nu e bine să stai cu capul. Nu e să stai Păi sprijin. uite, la mine stau cu ea și când stau așa drept, am capul pe tetieră. Da. Dar nu e bine să ții capul pe tetieră. Tetiera e de siguranță, nu e de confort. Și aia e când te lovește cineva în spate și dai Păi cu da, capul de și aia să dacă te protejezi. totuși tot tu ai pe aici și poți să stai așa un pic pe ea, pe asta te ia somnul. Cum Că e au moale. ei aici, da? Dus în spate. Moale. Asta te ia somnul lung. E, Da. vezi? Bă, Mihai, ce glumă a făcut, nici nu mă prinsei. Acum mă prinsei. Uite, are suport de card SD și CD player, ceea ce e tare pentru 2016. Bine, Ghibli a apărut 2015, 14, pe acolo a apărut. Da, Ghibli concurează cu seria 5, cu E-clase, cu astea, nu? Da, cu Dar asta. să știi că dacă faci abstracție de faptul că asta este o mașină mortoară, Ia auzi aia. nu e cu mult diferit, adică nu Ce este un frumos produs aude. premium. La interior și cum merge este un produs premium. N-ai cum Ia, acum cu evacuarea. să o consideri altceva. Nu că asta e tracțiune în spate, E metrică. spate, da. Poți să poate- dezactivezi și SP-ul. Lasă, nu mai Se dezactiva. Da. Că poate sări în gardul pe aici. Hai, papa, mergi tu pe serpentine și merg eu la întoarcere, știi? Bine. De sus, să vedem De cum sus. întorci la parcare. Bă, da mă. Uite, asta e un test foarte bun. Bă, dar padele ăștia fac toți banii. Da. Dar vrei să știi ceva? Când Bă, dar asta nu se duce în corul decât dau ei pe bucăți, dai R, dai N. Nu, ia pune un Dai drive. de. Hai să-ți Așa. arăt. Hai să arăt. Ții de ăsta. Ții de ăsta, da? Așa? Te duci în parc direct. Dacă dai o dată, știi? Dar mașina știe că vrea în parc Da, și o mă, dai da. mult și face 2-3 clicuri, știi? Ca Tu să ai ducă în putere multă și de-aia dai, dar mie stric pe aici una alta. Papa, vezi cu încadrarea nouă? parc. Ce nu mă? Nu așa aproape. Da, mă știu. Da, Mihai a fost șofer de tir, el știe. Nu, de basculă. Bascula, banuscula. Exact. Și acum plecăm în lateral, așa? Bă, scârție roțile la ea? Da. Fai de capă, ce tare! Bine, eram în urcare cu but pe jos. Știi? Ia mă, ia. Hai să încercăm o chestie, da? Trecem pe manual. Bă, da, bă, cazul pe Trecem drum. pe modul Fără SP off, că te dau jos și te Nu, urci în nu. spate. Deci dacă ai scoate SP-ul ăla asta, te urci în spate. în spate de tot. De tot, da. Nu, Doamne ferește, nu. Da? Și acum, hai pe M. Gata. Pentru că avem un ZDVH pe un motor destul de performant și vrei să știi care e chestia. Te duci în 200 de km pe oră cu ea fără probleme. Da. Cutia schimbă bine pe sport. Sistemul de frânare, într-adevăr, se simte greutatea mașinii, adică el duce, uite, dacă vrei să oprești, oprești. Volanul la Maserati mi-a plăcut, cu toate că e gros, ai decupaje, padelele sunt exact aici unde trebuie. Într-adevăr, dacă ești într-un viraj destul de strâns și vrei să schimbi o treaptă în interiorul virajului, na. E posibil să n-ajungi, dar nu. Să ai senzația asta de rece la padele e de vis. Păi da, mașina asta cam are legătură cu senzația de rece. Bă, și Mihai, ce glume ai ieșit tu. Păi de ce vrei de glumele pentru funcție de episod? Da. Deci sabul ăsta roșu l-am prins în 100 de filmări, ai observat? Nu. Poate voi. Noi, da. Noi. Dar nu, ea merge bine. Te simți un pic deconectat, dar față de E-clasul ăla, eu zic că e mai puțin barcă decât E-clasul ăla W212, care s-a fabricat în aceiași ani. Păi da, da, nici ca bani nu le compari. Nici ca bani nu le compar, da, asta e 100.000 cu tot cu modificare. Un Ghibli la mâna a doua
Așa? E la 20.000, 20 ceva. E în 20.000, dacă chiar nu mai puțin. 3.000 diesel, că asta s-a vrut. Aveți 3.000 benzină și tracțiune integrală. Ghibli a fost o mașină interesantă, dar din câte am înțeles, versiunile de echipare de bază n-aveau... Uite, acum aveam schimb, vezi? Nu puteam, n-ajungeam. Și totuși, înainte să schimb, aveam 3.000 de ture. Voi n-auziți motorul și e silențioasă la viteza asta. E chiar ok. Nu mai tăia virajele cu ea, Luci. Nu tai nimic. Adevăr, când crești viteza, direcția nu se mai pare grea. Se pare bine optimizată așa. Și chiar dacă nu e direcție de Ferrari, nici nu trebuie. Dar asta, bă, e mașină, nu știu cum să spun. Adică. Bă, chiar e, să știi. Deci chiar e. Și mi-e place interiorul, într-adevăr, nu e cel mai, nu știu cum să zic, hai că poate undeva e, un BMW e o idee mai bine finisată. Dar asta e frumos. Vezi? Totul ăla e frumos. Unde ai văzut tu ceasuri albastre? La Alpina. Da? Ceasuri albastre, font frumos. Ai ecranul ăla acolo pe care găsești și pe jeepuri. Ce facem cu ștergătoarele ăștia, că tu sunt... Semnalizarea, popa, că nu ești cu BMW-ul. Da. Uite ce ștergătoare groase are. Asta e... Uția din vizibilitate. Ce? Ștergătoarele ăștia groase. Nu neapărat. Poți să vezi printre. Uite, mă, de unde s-au luat ăștia cu Passatul. Cu Da, ceasul cu în ceasul, mijloc, da. În mașina asta, timpul nu prea mai are relevanță. Ia să vedem, e acordat bine ceasul, ia vedem Mihai. Sau n-a? Bă, e bine, 37, da, 1,37. Gata. Păi, eu nu cred. Eu cred că ceasul se ia după ăsta. Adică dacă le reglezi electronic, automat se reglează și ăsta analog. N-ai cum să ai două ore diferite pe două ceasuri diferite. Nu? Sau bine. Și răspunsul la pedale e surprinzător de... Bă, motorul ăsta este foarte bun, ca de altfel majoritatea motoarelor făcute de italieni. Are cuplu pe toate treptele. Pe toate treptele. Și treptele sunt destul de apropiate între ele, adică nu ai... Deci mie mi-a plăcut maxim cum merge Jeep-ul Grand Cherokee. Da? Maxim. Eu am condus un Grand Cherokee, da? Bine, nu mai țin minte așa mult, dar adevăr, aceleași componente la bază, știi? Motor, cutie. În mașina asta eu cred că se poate bate cu seria 5, cu F10 de la egal la egal. În versiunea normală. Deci mie nu vine să cred cât de bine virează o mașină atât de lungă. Deci nu trebuie să virezi multe volani ca mașina să ia un ac de păr. Nu știu dacă și direcția a fost modificată pentru... sau dacă e direcția standard, sincer. Bine, nu cred că ai nevoie de așa ceva. Dar uite, la alte mașini trebuie să virezi mai mult ca să virezi atât mașina. Vezi că bate omul în spate. Că e prea repede. Da. Nu, eu nu mă plâng, Robi, nu. Da. Mai avem o încăpere în spate. Bă, dar chiar stă bine, fii atent, neașteptat de bine. Bine, nici nu-i dau, dar eu uit pe jos, stă bine. Păi nici nu-i mai da mai mult. Și nu e zgomotoasă la motor. Motor destul de rafinat. Evacuarea, de adevăr, se aude, dar evacuarea e la 5 metri în spatele meu. Și asta nu e cu simulare în boxe. Ce simulare, mă, că n-ai nevoie de așa ceva. Te imaginează că ești șofer de Logan și vine mașina asta în spatele tău și te împinge de la spate. Ies, sunt într-un pe omul ăsta. Ce simte el? 1.4 MPI, lasă să-l vedem la pant aici. Ei, și dacă omul ăsta toată viața s-a plimbat cu Loganul și abia s-a dus de colo-colo, nu e normal ca la finalul vieții să vrea și el să plimbe cu ceva mai de lux? Frumos, da. Sau, na, copiii. Bă, tăticul săracul. Să plimbă numai cu golanul. Cu Golan. Da. N-ai ce spune de mașină? Comenzi vocale, telefon, tablou de bord deja l-am văzut. Pilot automat. Da. Pe versiunile mai noi puteai să pui Apple CarPlay și Android Auto, dar asta n-are. Apropo, știți care a fost prima mașină ever cu Apple CarPlay? Care, domnule? Ferrari FF 2014. Nu că schimbă bine, uite. Adică pentru ce e mașina? Păi lasă că tu nu cataloga pentru ce e acum. Uite ce fuge Loganul de noi. Nu mai prins.
Ia uite, cum e mă să se strice mașina pe drum? De asta de nămol. Uite, îmi Să face și semn. plouă. Ia. Vezi ce face să nu facă dreapta ceva. Bă, intră pe gaură asta. A, intră pe da. Ia te bă, bunda, bă. capota ridicată. Scăcăm cu capota ridicată! Se întâmplă. Da, e nașpa cu ștergătoarele astea, da. Dar ce la Mercedes nu e la fel. Păi, la fel, dar vezi, sunt pitulate acolo. Da, nu le vezi. Dacă nu mai vezi avea maneta. și pilot automat tot acolo, Da, deja nu te... Și gândește că butoanele de volum și de astea sunt ascunse aici, înainte de padele, știi? De aici, volum și schimbare de radio. Schimbare de post, schimbare de melodie, uite aici. Ia silabele de acolo. Da, domnule. Știi? Dar uite, dacă mergi normal, abia Da. vezi maneta. Ai padela care ți-o acoperă, Păi- volanul care ți-o acoperă, știi? Bine că nu mă plâng, știi, dar Te înveți, e un lucru care nu-l ne obișnuim noi că e la început. Dar așa dacă mergi ceva timp cu ea, se duce, se învinge. chiar să înfige, fii atent. Da, Ți-au plăcut ție de mic padelele? mi-au plăcut. Popa, Da? Asta fac acum. oprește în parcare, Scoate ia pe- camera, dă-te jos și filmează când o întoarcem. 7 metri de metal și fibră de sticlă. Ia, pleacă domnul Mihai. Până aici. Da, nu întoarci. A fi fost culmea. Da, da, ai cameră pe spate, tot. Pac. Mă simt ca în Vezi că familia trece Adams. autobuzul din 2 în 2 ore. Mă face el pe mine să alerg. Numai după o astfel de mașină n-alergasem eu la viața mea. Urcă-te mă în locul lui Popa. A. Dar mă crezi că nici nu se Hai că vine văzut, mașina din spate, hai. nici nu se văzut pe cameră când se urcă preda în spate. Să rămână părinte. Să rămână. Pune centura, părinte. Microfonul tău unde e? Microfonul meu e la mine aici și să-l dăm lui Robi. Da. Ia-l tu. Hai, da. Nu avem ștergător la lunet. A, asta mai vrei. Dar dacă dai de manetă de ștergător la lunetă, ai? Adică maneta în sine. Da, maneta e. vezi. Maneta e, dar nu mai face nimic. Bă, dar să știi că e o mașină premium de adevărată. Păi o e mașină premium de adevărată. Și îmi place cum merge și într-adevăr e un pic lungă și un pic grea. Dar mie îmi place genul ăsta de direcție așa forțoasă, nu de... Adică simți că ai mașină. Știi ce n-am uitat să facem? Să arătăm noi consumul, Luci. Păi îl arătăm după aia. Consumul pe care îl are mașina. Dai seama, fiind o Tu mașină cunoști grea, ce consum are în regimul ei de folosire? mare. Mare? 20. Nu cred. Păi mergi la relantin continuu așa? Nu știu. E într-adevăr ceva de speriat. Și observ cutia asta și combinația motor transmise la 100 de km pe oră, am 1300, filmează kilometri. Da. Uite-te câte ture, cât de jos stăm ture. Stă, dar în momentul... Ia, accelerează puțin. Dă-i un pic de... Vezi? Imediat Păi a schimbă. făcut- Imediat. Da. Imediat În schimbă. regim de croazieră, nu vei avea un consum foarte mare cu mașina. Nu. Bine, nu știu cu volumul ăsta, știi, dar cu un ghibli stop. Cu volumul, lasă cu volumul, dar vrei să știi că asta e mai aerodinamică decât un ghibli normal? E mult mai aerodinamică decât un ghibli normal. Ok, că are suprafață frontală mai mare și așa, asta e altă chestie și o greutate mai mare, da. Dar la drum lung, mers constant, unde n-ai nevoie de multă putere și mult cuplu, s-ar putea să ai un consum mai mic decât un ghibli normal. Acum, posibil să mă înșel, dar mă refer la viteze de autostradă 130-140, mă refer la 80-90, acolo unde contează mai mult eficiența motorului și a transmisiei decât aerodinamica. După 100-110 încolo, contează mult aerodinamica. Ce crezi că vrea să facă Meganele din spate? Să ne depășească. Da. Are de depășit 2 mașini. Ce faci, mă? Nu încerc așa, dar să știi că îmi place. Bă, Faci jos ești de un nebun? ghibli normal. Îți fac rost dacă vrei. Deci să știi că Îți fac rost și de un quattroporte GTS dacă e vrei. chiar mașina Maserati de adevărată. Legături cu Ferrari, legături cu Fiat Chrysler. E o struț, o cămilă de mașină și în varianta stock mașina asta. Mie îmi place că e cu motor pe motorină. Ah, ce vrei să fie benzină?
Păi, benzină ce au? V8-uri, bineînțeles. De 6 ori. Pe V8-uri asta. numai? Doar pe 4 porte. Și pe Gran Turismo. Și apare acum versiunea Gran Turismo Folgore electric. Oho. Oho. Bă, italienii știu să facă lucruri cu stil, așa, știi? Cu stilo. Indiferent ce sunt lucrurile alea. Apropo, designerul mașinii, hai să spun ce am mai făcut în trecut. Ia. Dar filmează drumul, că e mai frumos drumul decât Păi să te auzi cu microfonul. Mă aud, se aud, că e același lucru. Se aude, prinde. Bine, prinde. Peugeot 406, Da. da? Ferrari F430. Adică a fost Pininfarina. Da, a fost la Pininfarina și după aia s-a mutat la Centrostile. Adică multe Ferrari-uri am mai făcut. Peugeot 406 la Pininfarina și după aceea la Centrostile la FCA. Fiat Chrysler. Așa, mai desenat și Alfa Romeo Giulietta. Tot la Centrostile. Apropo, și Mercedes-ul de mai devreme și asta au același tip de produs de la Areon. Băi, e mișto să mergi cu ea așa calm, relaxat, să mergi de un drum lung, e bună. Da, e frumos să ieșim prin oraș cu ea. Și silențioasă și tot. Este. Și uite la astea nimic. Nimic, da. Nimic. Nu știu dacă are legătură cu modificarea mașinii sau dacă așa e și stoc. Ghibli n-am condus, am condus 4 porte GTS cu jante pe 21, mai de adevăr e mai rigidă. E altă mâncare de pește, știi, varianta sportivă. Fel de M7 al gamei. Dar un Ghibli normal n-am condus, cu jante mici, cu chestii. Domnul Preda, când va renunța la Audi, poate e momentul să încerce un producător de genul ăsta. Un Maserati. Apropo, Bugatti. Bugatti, Maserati, tot ce înseamnă în Astea sunt cu bogați, știi? Da. De-aia au și timpul ăla la sfârșit. Păi știu ce caut acolo. Ia. Da, fii atent aici, hai să spun o chestie. BMW, Dric, Nu Audi, există. Dric, nu există. Deși Audrica A6, da. Dar nu le vezi transformate, știi? Cumva trebuie să păstrezi misterul. Mercedes-ul că e Mercedes, Chrysler că e rară, Maserati că e exotică, Jaguar că e britanică, trebuie să aibă și ei țara lor ceva. Francezii? Francezii? Tot cred că merțane Cric, folosesc. Dric. Ha? Cric, Dric. Renault, un ce, un Laguna. Vezi? E că au și francezii, dar Citroenuri din alea mai vechi. Care nu știu să spun. Da, sunt prea vechi, dacă e un SM, alte chestii, nu. Nu. Cred că un C6. Trebuie să fie un C6. Știi? Bă, trebuie să filmăm un C6. Filmăm ce vrei tu. Trebuie să filmăm un C6. Oricum este de apreciat combinația motor-transmisie, Da. care e wow. Lucrează bine. Care este wow, este chiar, nu vreau să fiu rău, dar este un pic mai bine reglată decât 3000 TDI. Da? Da, e posibil, dar depinde cu ce cutie. Dacă iei un 3000 diesel la Sau putere mai mică, este cu DSG, cu S-Tronic, la nivelul uneia din același an făcută de producătorul. uite, un A6 2016. Da. Domnul Preda are aceeași cutie, Tiptronic, are Tiptronic, are S-Tronic. Da, și are convertizorul, e aceeași cutie. La mine altă putere, alt motor cu totul. Dar combinația e bună. Știi ce e tare la motorul ăsta și asta ajută? Are foarte mult cuplu pentru puterea care o dezvoltă când a apărut. 1000 de turi. Da. Și dacă o accelerezi, ea se duce spre 2000 de ture. Nu te lasă aici în zona asta de fără cuplu. Nu te lasă, se duce. Avea 600 Nm. La momentul apariției, motorul ăsta era cel mai cuplos motor de 3000 diesel care n-avea 300 de cai. Oricum și ăsta merge tunat, garantat. Merge mult. Se Îl pot duce în face 400 de cai lejer. multe. Exact. Dar n-ai nevoie. Și evacuarea bună. Și toate Maseratiurile benzină, pe care le-am auzit eu, V6, V8, sună bine pe evacuare, sună foarte bine. Știi? Nu am văzut încă Grecale, cum e cu motoarele astea noi, dar tot ce a fost în generația pre-Grecale, pre-MC20, pre-Folgore, sunau bine. Oricum, italienii știu să facă lucruri, știu să facă și motoare. Dacă 1.9 de pe mașina lui domnul Lupu este un competitor oricând pentru 1.9 de la Volkswagen, și 3000 e la fel, să știi, acest 3000. Da. Și VM Motor e firmă, adică a făcut și 2.0 pentru Chevrolet Cruze. Tot ce era în combinația asta, General Motors, Fiat Chrysler, făceau motoare pentru italieni în principal, știi? Ia să vedem ce zici. Fiat Alfa. Voi vă încadrați din prima cu Din prima.
Popa, faci tot ce faci și numai surprize îmi faci. Eu ți-am adus un Hyundai. Un Hyundai. Pe gustul meu. Fiecare cu ce... Noroc, domnul Și președinte. uite, bă, mă trage curentul aici în spate. Doamne ferește. Doamne ferește. Vreau să nu mă trag în spate încolo. E? Pum, pum, pum. La Hyundai stă și domnul Preda? Uite că vrea să stau, că veni domnul Lupu. A, perfect, facem în formulă completă. Da. Stai că vreau să-i văd fața lui domnul Lupu când o vede. Da, domnul Lupu, poftiți în spate. Da, da. Mai avem 2 locuri. Nu, mulțumim. Nu vrem. O singură dată vrei să mergem cu O singură dată. Ia Bun. zi, Popa. Fă încheiere aici. Ok. Ăsta a fost un episod special, mi-l doresc de mult să-l fac. Așa că trebuie să mulțumim încă o dată celor de la Premium, producători de 10 ani, Firmă din Craiova. firmă din Craiova pe strada Spaniei. Premium nu înseamnă prețuri mari, înseamnă calitate. Mașina Maserati 590 de lei pe eveniment și Sicrie de la 590 de lei, deși nu veți vedea niciodată reclame la televizor la așa ceva, dar au fost suficient de amabili cu noi încât să ne pună la dispoziție mașina și o să mai aibă și altele pe viitor. Așa că hai să le mulțumim. Premium Craiova, strada Spaniei, numerele de telefon le-ați văzut la începutul clipului. Abonați-vă și la Automasterchef by Mihai Popescu. Mulțumesc Domnul Preda. Să domnului trăiți Preda mult și că- bine. Iar Pentru- pentru cei care aveți posibilități financiare pe lumea asta, să știți că și mașinile italiene sunt o alegere. Dar vrei să știi ceva? Că, Adică într-o Românie plină de F10, da, poți să mergi și cu Ghibli. Poți să mergi cu asta, dar vrei să știi, românii cel puțin sunt un pic ipocriți pentru că toți iubesc Alfa Romeo Giulietta, dar își cumpără BMW-uri. Știi? O să filmăm și Alfa Romeo. Sunt mașini. Cu Da, bune de și ăștia, cu rele. omul ăștia cine și-a F10 și ce spune. Dacă o iau așa pe la toate periferiile de oraș, găsesc dezmembrări. Dacă o iau, nu găsesc dezmembrări de Maserati, găsesc de F10. Și atunci de ce să-mi iau Maserati? Păi da. Îmi place, dar nu mi-l iau. Asta e mentalitate de Da. om care De dă om. mulți bani din câți are pe mașină. Că dacă e să-ți dai cât îți permiți, nu-ți iei nici F10, știi? Îți iei probabil un Passat la mâna a doua. Ne vedem cu bine noi și noi episoade, Popa. Doamne ajută, mulțumim cu o dată Premium Craiova. Bye bye. Bye bye!